Sus? Hai, văd că poți? Bravo! Haide, haide! Bravo, bravo! Uite-te la mami încoace. Hai, mergi încoace. Hai, ai putut? Pe asta mergi mai bine, da. Nu-i nimic, așa înveți, hai. Pe mami. Ia uite-te la mami. Ia uite-te la mami. Așa? Am învățat să merg! Da, iubita. Nu la groapă.